Ne-am întors aici, Clau, Andrei? Nu. iar ne-am gândit să facem un challenge cu am-nam. Nu? Da. Așa. Tu ce primul, iar eu răspund. Aici scrie tai. E n-am, am, adică v-ați prins voi. Nu, se vede ciudat doar la noi. Am, aici se vede ma și n-am. Da. Aici e n-am, și aici e S-au prințit. am. Ai făcut vreodată pipi mare? Cine a făcut-o? Am. Așa. Mai pune. A, nu, acum eu. Bine. Ai încercat de când suntem prieteni să mă umori? Adică, într-un fel? Am? Nesimțitule. Acum tu. Ai 14 ani. N-am. Câți ani ai? 15. Serios? Eu nu știam asta. Da. Acum eu. Ai, n-ai suferit din... Nu. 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 N-ai suferit din... Nu. Dragoste nu. Da. Acum tu. Ai trecut vreodată pe roșu? Minți. No. Ai trecut cu mine pe roșu. Păi că sunt cu tine, dacă sunt singur, nu. Ah, ok. Așa. Ai... Da, e repede să vedem. Bine. Și N-ai citit cărți horror? nu N-ai? citesc. Acum tu. Ai un hamster sau nu în casă? Am. Eu. N-ai furat ceva din casa mea? Și nu doar o dată. Ai chiulit vreodată de la școală? Asta tu și Am, nenică. Nu, adică Hai, în domnule. principiu trebuie să mergem la școală, că așa ne este făcut. Dar, mă rog. Așa. N-ai scăpat telefonul jos vreodată? E varză pe spate. Acum tu. Îți place sau nu de hamsterul ăsta de aici? Nu pot să răspund că am sau n-am. Asta m-a întrebat așa. Bun. Te-ai aruncat vreodată de pe geam? N-am. N-ai. Nu. N-am. Eu trebuie să zic cu n-ai. N-ai făcut sex gândindu-te la o vedetă? Eu nu fac așa ceva. Bine, cum tu. Ai avut vreodată o relație sexuală, dacă tu asta mai... Sexual, adică în ce sens? Chestii scârța. N-am. Și din păcate pentru mine s-a oprit ideea. Nu mai vreau. Ok. The next one. Stai să mă mai gândesc. N-ai inclinații sexuale? Către? Păi dacă am zis inclinații sexuale, n-ai? Acum tu. Începe. Acum. Aceeași. N-ai voie să o repeți. Ai cunoscut vreo vedetă? Am. N-ai încercat să faci cover-uri după o melodie și nu ți-a reușit? Recunoaște. Că ai încercat. Da, am încercat, dar mi-a reușit Pe ce melodie? toate. Așa cum tu. Ultima întrebare. Să fie bombă, să fie... Ai sau n-ai kilos pe tine? Bombă. No. Pe data viitoare. Până atunci, urați baftă. Pa! Pa!